Salutare tuturor! Astăzi o să ne jucăm Stumble Guys Roblox și o să vă arăt ce skin să vă luați ca să meargă, ce skin fain să găsiți pe Roblox. Cu iteme free, skin gratis și fain, skin superb. Stați așa că merge un pic mai greu la mine. Acum intrăm pe Roblox. Vă arăt acum. Dați la avatar, adică aici jos. Și cam așa arată skinul. Vă trebuie o pălărie care puteți să o luați să se verifice e-mailul. Vă trebuie classic faces, așa. Vă trebuie fața aceasta, dacă o aveți. Și la bluză o să vă trebuiască classic shirt. O să vă trebuiască bluza aceasta, da. Și la pantaloni. La pantaloni vă trebuie pantaloni aceștia. Și la cap, dacă nu știți cum să luați capul ăsta, cred că aici, parcă da, cred că aici, da, e acest cap. Deci el așa ar arăta normal și vă luați capul acesta ca să arate mai... Adică capul ăsta nu e fain, ăsta e cel mai tare. Și cam atât cu acest episod. Așa o să vă arate caracterul. Da. Așa o să vă arate caracterul. Pantalonii ăștia puteți să îi luați. Dacă pantalonii ăștia puteți să-i luați dacă o băgați pe femeia asta cu păr blond și cu bluză tigru. Atâta puteți. Dacă nu apăsați pe ea, nu o să vă arate pantalonii. Și cam atât cu acest episod. Eu am fost Răzvan. Nu uitați să dați un buton mare de like. Și ne vedem la următorul videoclip. Pa!